Oameni buni, bine v-am găsit la al doilea episod, adică când o să dau contul. Am zis că o să-l dau la 50 de abonați, am exagerat prea tare. Și o să-l dau am zis că o să-l dau la 10 abonați, dar până la urmă o să-l dau acum la 6 abonați. Bă, uite, o să vă arăt aici contul, adică nu ăsta, pentru că am încercat eu un cont de-al lui un prieten de-al meu și na. Deci, uite, este Auraj Niță. Nu, asta era parola, scuzați-mă. Auraj. Deci, aurajniță 1 @gmail.com. Parola este Auraj 4 3 2 1 și ăsta este contul. Și dați aici OK și o să-mi zică login in, adică o să mă conectez din nou pe contul meu, dar merge. Uitați, retrieving data, deci merge. Puteți lua contul cu succes. Uitați, m-a băgat pe cont, mașinile mele, F90, chestii de-astea. Uite că o să iau fix în F90-ul, uitați pe aici. Asta e 458 Italia. Și o să-l iau pe ăsta. Am și Joker Design pe el între timp, dacă nu știați. Da. Ăsta care nu prea e făcut de nicio chestie. Da. Deci, sper să vă bucurați de cont. Acum, nu știu. O să dau și o tură cu acest Ferrari Joker făcut de mine. Și o să-i dăm un aici, o să-i dăm un reset la suspensie ca să meargă un pic mai bine. Scuzați că s-a auzit o notificare, dar e și alt telefon lângă mine și de-aia se aude notificări. Are și poliție, deci și bine. Hai să dăm și noi o tură pe City, frumos. Și o să editez repede vlogul ca să puteți intra pe cont. Sper să vă bucurați de cont. Eu, sincer, nu prea m-am bucurat, cine știe ce, pentru că în ultimele zile nu prea am mai jucat. Stați un pic să opresc sunetul pentru că super nașpa, așa. Și da. Și nu știu, băieți, deci apropo, și are și un bug cât de cât acolo la viteză Ferrari-ul ăsta. Joker Design. Da, ne dăm noi în spectacol. Wow. O să dăm și un 400 de metri. Să vedem dacă aparent are un pic de viteză pe 420 sau sal. Acum și pe normal se distrug mașinile, deci stați calmi. Așa. Bun. What the fuck, de ce nu mai pot să o opresc? Nu știu de ce nu mai pot să o opresc, dar o să revin și cu alte conturi. Poate la... Deci nu se mai oprește mașina. What the fuck is going on? Dar nu contează. La 10 abonați o să revin cu alt cont și... Nu știu. O să revin cu alt cont. Așa că... Na. Bă, prinde destul de ok. 260 ceva am văzut. Așa că o să închei acest clip și dacă e... Sper să îmi scrieți în comentarii dacă cine a apucat cele 7 persoane, adică toți puteți să intrați pe acest cont, pentru că nu suntem 8 peste 7 persoane, deci așa că pa, pa și vă doresc o zi bună în continuare.